Bună ziua! Sunt Simona Măglaș, consultant în alăptare acreditat internațional IBCLC și astăzi pe canalul Familia Postpartum vom vorbi despre frenul lingual restrictiv sau anchiloglosia. Așadar, anchiloglosia și impactul acesteia asupra alăptării, hrănirii, vorbirii și nu numai. Frenul lingual, pe înțelesul tuturor, este acea țică de sub limbă, care face legătura dintre planșeul bucal și limbă. Îl avem cu toții, doar că în unele cazuri acesta este fie scurt, fie inelastic și împiedică astfel mișcările corecte și complete ale limbii. Dacă mișcările limbii sunt limitate, se pune problema dacă este necesar ca acel fren să fie secționat sau nu, pentru a preveni și gestiona multitudinea de probleme ce poate fi dată de această restricție. Ce resimte mama atunci când încearcă să alăpteze un bebeluș cu un fren lingual restrictiv? În primul rând, atașarea poate fi foarte dificilă, superficială. Mameloanele pot prezenta răni sau pot avea formă de ruj teșit, ca un ruj nou, după episoadele de subt. Mai apar problemele ce decurg din staza laptelui, faptul că sânul este drenat insuficient, ducând la canale blocate, angorjare, mastită. Din cauza faptului că sânii sunt drenați insuficient după episoadele de subt, aceștia par tot plini, dureroși, iar unele mame afirmă faptul că alăptarea unui bebeluș cu anchiloglosie presupune un job full-time. Ce resimte bebelușul atunci când are un fren lingual restrictiv? Se atașează incorect la sân sau chiar la biberon. Scapă sânul foarte frecvent. Are semne și simptome de reflux gastroesofagian. Regurgitează foarte mult, varsă mult în jet, plânge mult. Mai poate produce un sunet ciudat în timpul subtului, ca un țocănit. Are gaze, pare copleșit de flux, se neacă la sân. În ceea ce privește gazele, auzim adesea că bebelușul râgâie sau trage vântul la fel de zgomotos ca tatăl. Bebelușul poate crește lent în greutate. Clampează sânul, practic mușcă sânul atunci când încearcă să compenseze mobilitatea redusă a limbii. Îi curge lapte pe la colțul guriței când suge. Respiră adesea cu gurița deschisă, sfărăie, respirație zgomotoasă, pare că are mereu nasul înfundat și uneori când regurgitează iasă lapte pe nas. Doarme puțin și prost, este mereu nemulțumit. Se frustrează adesea la sân și uneori chiar la încercarea de hrănire cu biberonul. Acestea sunt problemele care pot fi întâlnite dacă bebelușul are un fren restrictiv în cadrul alăptării. Desigur, nu este obligatoriu ca mama sau bebelușul să manifeste toate aceste simptome, dar dacă vă regăsiți într-una dintre situațiile descrise mai sus, se recomandă evaluarea frenului lingual al bebelușului de către un specialist. Așa cum spuneam la începutul videoului, nu doar alăptarea este afectată de anchiloglosie. Să luăm, spre exemplu, hrănirea. Cumva navigați printre toate problemele pe care le-a pus frenul în perioada alăptării și ajungeți la episodul diversificare. Diversificare pe care, să zicem, că o începeți cu pireuri, clasic. În diversificarea clasică, bebelușului este oferită hrana cu ajutorul linguriței de către părinte sau îngrijitor. Fie el și interesat de conținutul linguriței, acesta se va afla în imposibilitatea de a o goli și adesea părinții afirmă faptul că ajung să răstoarne pur și simplu conținutul linguriței în gurița bebelușului. Apoi începe tentativa de a înghiți, dar din cauza faptului că limbuța are mișcări limitate, în loc să facă o mișcare în încercarea de a conduce conținutul guriței către înghițire, acesta va încerca să facă acest lucru, dar va ieși doar așa, ajungând să împingă conținutul linguriței oferite de părinte în afara guriței. Mișcarea aceasta de protruzie este comună la începutul diversificării, dar dacă aceasta persistă, se recomandă evaluarea de către un specialist a frenului lingual. Mai folosesc uneori tiparul de subt și reușesc să înghită o parte din conținutul linguriței, dar cea mai mare parte tot în afara ei va ajunge. Ce se mai poate întâmpla în cazul diversificării unui bebeluș cu fren lingual restrictiv? Acesta poate avea un reflex de gag accentuat. Pare că se neacă cu mâncarea sau chiar se neacă.
Aceste experiențe negative în ceea ce privește hrănirea sunt obositoare pentru părinți și au un impact negativ și asupra bebelușului, care poate ajunge să dezvolte o aversiune față de procesul de hrănire, refuză hrănirea, bazându-se în continuare doar pe lapte matern sau lapte formulă. Dacă până acum ați reușit cumva să găsiți ceva strategii compensatorii să treceți peste probleme, tranziția la bucăți chiar va fi dificilă. Alimentele care necesită masticație trebuie să fie plimbate prin gură cu ajutorul limbuței de către bebeluș pentru a le aduce și a le readuce pe suprafețele de mestecat, pe gingii, iar un bebeluș cu fren lingual restrictiv nu poate efectua aceste mișcări de lateralizare sau de elevație pentru a face ceea ce dorește cu bucățile de mâncărică din guriță. Odată introdusă mâncarea în guriță, bebelușul fie va aștepta ca aceasta să se topească, să o poată gestiona, fie va avea un gag și o va respinge. Și aici intervin alte situații neplăcute. Copilul devine un pretențios, care nu acceptă orice tip de aliment, tocmai din cauza faptului că nu poate gestiona textura acestora. Va rămâne timp îndelungat pe pireuri sau va avea alimente preferențiale fiind acelea pe care le poate gestiona, pe care le poate mesteca și înghiți. Aici, fiind măricei, deja folosesc și alte metode compensatoare, spre exemplu, cer apă în timpul hrănirii. Mâncarea plasată în guriță este cumva sfărâmată, dar deoarece nu o pot readuce pe gingii sau macine, aceștia cer apă pentru a favoriza înghițirea. Sau unii dintre ei trec la next level, își introduc degetele în guriță pentru a desprinde mâncarea de pe cerul gurii sau de pe obrăjori, de pe interiorul obrăjorilor, ca să o readucă pe gingii să o poată mesteca. Vorbirea este și afectată de către frenul restrictiv, deoarece limba este folosită pentru a articula cuvintele. În perioada de bebelușie, când aceștia încă nu vorbesc corect, nu este neapărat o problemă. Dar odată ajungi la vârsta de școlar sau preșcolari, copiii care folosesc substituții, omit litere sau adaugă litere în plus cuvintelor pe care le folosesc și necesită intervenția logopedului, ar trebui să fie verificați în ceea ce privește anchiloglosia. Adesea părinții sunt puși în situația de a fi nevoiți să ceară sfatul logopedului pentru că copiii frustrați refuză să vorbească, după ce o bună perioadă nu s-au putut face înțeleși. Haideți să vă povestesc și problemele stomatologice ce pot apărea în cazul anchiloglosiei. În mod normal, în repaus, limba stă pe palat sau pe cerul gurii, cum se spune popular, modelându-l și dându-i acea formă de litera U specifică și, în timp, îl și lățește odată cu creșterea copilului. Dacă bebelușul, copilul, are un fren lingual restrictiv, limba este țintuită jos și se află în imposibilitatea de a modela palatul, cerul gurii, iar acesta va crește îngustat și în formă de litera V. În timp, în momentul în care apare dentiția permanentă, maxilarul fiind îngustat, dinții nu au loc să crească, vor crește încălecați, va avea nevoie copilul de aparat dentar, va fi supus probabil unor intervenții chirurgicale de extracție pentru a permite dinților să crească. Unii dintre ei vor fi extrași pentru a permite loc celorlalți să crească corect. De asemenea, adulții cu frenuri restrictive pot suferi și de retracție gingivală cauzată de presiune exercitată de fren. Cariile dentare pot fi și ele o consecință a unei restricții a limbii, deoarece adesea ne folosim limba atunci când încercăm să îndepărtăm resturi de mâncare rămase pe gingii și pe dinți. Mai apar probleme și în ceea ce privește calitatea somnului, deoarece persoanele care prezintă anchiloglosie au tendința să doarmă cu gura deschisă. Li se usucă gura în timpul nopții, se trezesc frecvent ca să bea apă și dimineața sunt mai obosiți, mai morocănoși. De ce mențin sau dorm așa de mult cu gura deschisă? Așa cum am explicat mai devreme, acea îngustare specifică a palatului și forma de V duce la o îngustare asociată a bazei nasului, iar astfel fluxul de aer pe care persoanele cu anchiloglosie îl primesc pe nas este limitat, iar ei deschid gurița pentru a se oxigena mai corect. Respirația pe gură nu este normală și în timp poate conduce la alte probleme. Atunci când fluxul de aer primit pe nas este limitat, iar aceștia deschid gurița și respiră pe guriță, la nivelul amigdalelor
și a vegetațiilor adenoide se pot produce microtraume care duc la inflamarea acestora și, în timp, la necesitatea intervenției chirurgicale asupra acestora. Problemele legate de lipsa somnului pot conduce la probleme comportamentale. Astfel, copiii privați de somn pot fi mai irascibili, uneori au simptome de ADHD. La unii dintre copiii cu frenuri linguale restrictive putem întâlni chiar otite frecvente. Desigur, nu toți copiii sau adulții cu fren lingual restrictiv manifestă toate aceste probleme, dar este important să fie cunoscute de către aceștia, deoarece în momentul identificării frenului se pune problema dacă acesta trebuie secționat sau nu. Decizia se ia de către părinți împreună cu medicul care va efectua secționarea acestuia, pe baza simptomatologiei și pe baza tuturor problemelor pe care le poate pune în timp dacă nu este secționat în momentul depistării. Care este rolul consultantului în alăptare în ceea ce privește problema frenurilor restrictive? Consultantul în alăptare va efectua întotdeauna o evaluare a anatomiei orale a bebelușului, fiind astfel capabil să observe anumite limitări specifice anchiloglosiei. Iar atunci când consultantul sesizează aceste limitări, rolul său este să recomande părinților un consult de specialitate. Consultul de specialitate ideal ar fi să aibă loc cu un medic care are experiență în evaluarea și secționarea frenurilor. Medicul poate fi chirurg pediatru, medic stomatolog sau medic ORL. Acesta a fost video de săptămâna aceasta de pe canalul Familia Postpartum despre anchiloglosie. Sunt curioasă să-mi scrieți în comentarii câte dintre dumneavoastră știați de toate aceste probleme pe care le poate pune un fren lingual restrictiv. Vă mulțumim pentru vizionare și vă invităm, dacă v-a plăcut conținutul acestui video, să ne ajutați cu un like, share, subscribe.